Am promis că voi face tăierea în verde la gutui și iată-ne în fața unui gutui. Voi vorbi despre tăierea în verde la gutui și voi răspunde la următoarele întrebări. E nevoie să facem această intervenție sau nu? Și dacă o facem, de ce o facem? Care e scopul acestei intervenții? Haideți să începem cu prima întrebare, să vedem, e nevoie neapărat să facem o tăiere în verde sau nu? Pomii fructiferi, în general, au nevoie de o tăiere în verde sau nu, în funcție de situație pedoclimatică, adică unde crește el, poziția lui, în funcție de apă și zona climatică, adică de relief, să spunem așa, e pe deal, e pe vale, și în funcție de condiția umană, ce vrem noi să facem din el. Deci întrebarea este, facem sau nu facem? Dacă pomul este plantat într-o zonă mai sus, mai ridicată, unde nu avem condiții prea bune de apă, pomul nu are crește foarte mare, nu are nevoie de această intervenție verde. Dar o facem o intervenție în uscat, voi vorbi mai târziu. Dar dacă pomul are condiții pedoclimatice bune, adică e mai jos, are și apă suficientă, atunci intervenția este obligatorie. Și dacă nu facem absolut deloc intervenții deloc, nici în verde, nici în uscat, pomii tot vor fructifica, tot vor crește. Deci nu este o condiție acum obligatorie să facem aceste intervenții de tăiere în verde sau în uscat. Dar pentru a avea un pom educat, condiția umană vine acum. Pentru a avea un pom educat, trebuie să facem aceste intervenții ca pomul să arate foarte bine, să se comporte foarte bine și să producă la fel de bine. Haideți să spunem așa, bradul crește la munte și nu la loc șes. Dar gutuiul este total opus bradului, nu-i place la deal, nu-i place la munte, îi place la loc șes și mai ales unde este apă mai multă. Și cel mai bine la gutui îi place în delta Dunării. Așa că cei care ați luat terenuri, ați venit din Ardeal, din Ungaria, tot felul din toate zonele țării și v-ați luat terenuri în delta, este un lucru bun, iar dacă ați luat pom de acasă să-i plantați aici în delta, vă dau un sfat, opriți la pomicola în Alban și luați măcar 2 gutui să-i plantați acolo la dumneavoastră, fie la Cearosete, fie la Gorgova, unde aveți dumneavoastră locația. Cu siguranță veți avea fructe, pomi frumoși și fructe. În rest, e și așa și așa, pentru că stratul freatic este foarte la suprafață în delta. Ce se întâmplă atunci când vreți să avem un pom educat? Un gutui care are condiții pedoclimatice bune, adică are toate condițiile de creștere, va forma lăstari foarte lungi. De la 60 de centimetri până la 1,5 m, până la chiar 2 metri. Ca orice pom, el își face o configurație de muguri, fie de rod, fie de producție, cum e cazul la gutui, și o să explic imediat ce înseamnă muguri de producție. Îi configurează pe partea superioară, de la jumătate în sus sau măcar de la, să spunem așa, 2/3 în sus și prima treime o degarnisește complet. La toate speciile. Mă refer la sâmburoase. Ca să prevenim această degarnisire, noi facem această tăiere în verde, deci facem educația pomului. Gutuiul are nevoie așa, ca să fie un gutui, un pom educat, are nevoie de ramuri de schelet groase, da? 3, 4, 5, 6, eventual, să punească cât mai de jos, să formeze ramuri de semischelet pe toată înălțimea lui, da? Sau cum avem aici. Vedeți ramuri de semischelet aici, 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 până în partea superioară. Asta înseamnă un pom educat, adică să formeze fructe de la nivelul de jos, de la bază, să spunem așa, până în partea superioară. Ori dacă nu facem aceste intervenții și lăsăm pomul să crească rebel, vom avea consecințe mai târziu, adică el va forma niște lăstari foarte lungi, ramurile vor fi cam urmarea maturizării lăstarilor, deci vor veni foarte lungi, iar fructificarea va fi foarte sus. Așadar, uite un exemplu aici la noi, foarte scurt. Ramura asta, vedeți, este o ramură anuală care are undeva la 20, 40, 60, 70. Până aici a fost creșterea anul trecut. Până aici. Ia să iau camera mai aproape. Vedeți lăstarul ăsta de anul trecut, anul ăsta este o ramură anuală care și fructifică, da? Creșterea lui a fost așa, undeva 20, 40, 60, 70 de centimetri. Până aici a crescut el. Ce observăm noi acum? Partea de la bază, pe o lungime de 30-35 de centimetri, nu avem nimic. Deci este degarnisită ramura respectivă. În partea superioară, începând de la jumătate sau începând de la 60%, să spunem așa, avem aici această gutuie, 2, 3, plus încă 2, 3
măciulii, lăstari care nu au fructificat. El nu fructifică chiar pe toți lăstari. Iar în partea superioară avem 1, 2, 3 lăstari în creștere. Deci, dacă lăsăm lăstarul să crească 1 metru, 40 de centimetri va fi degarnisit, iar restul se va garnisi. Dacă avem 2 metri ramura, atunci obligatoriu 70, 80, chiar 1 metru va fi degarnisit, iar elementele de rod vor fi în partea superioară. Cum fructifică gutuiul? Gutuiul, spre deosebire de alte semințioase, că noi vorbim tot timpul de semințioase în care încadrăm și gutuiul, pentru care semințe. Dar el fructifică nu ca mărul, nu ca părul. El fructifică ca alte specii care fructifică pe lăstari. Adică, asta e ramura anuală, vedeți? A avut muguri anul trecut aici, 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 aici. Fiecare frunză a avut muguri, așa cum este frunza, lăstarul ăsta, vedeți? Are muguri răsuțioară aici. Ei, fiecare mugure de aici are un mesaj al lui. Când crește lăstarul, își configurează el mugurii de producție în partea superioară, cum am vorbit. Iar partea de la bază rămâne fără configurație de muguri, spre deosebire de măr, de păr, care fructifică în vârful ramurilor anuale. La gutui, fructificare se face pe bază de lăstar, adică din mugurile lateral al ramurii anuale, pornește în alungire lăstarul, crește 5, 6, 7, maxim 10 cm și formează o floare. Deci mugurile de la gutui sunt muguri de producție. De ce? Pentru că ei nu fac fructe, ei fac lăstar cu fructe în vârf. Cum se întâmplă și la vița de vie, cum se întâmplă și la cachi. Și atunci intervenția în verde la gutui este mai mult obligatorie, să spunem, decât facultativă, pentru că dacă nu scurtăm lăstarul, el va fructifica în partea superioară a ramurilor. Va configura, de fapt, muguri de producție în partea superioară a ramurilor și atunci el va avea fructe în partea superioară, ceea ce va determina ca sub greutatea fructelor să se balanceze sau să facă arcade foarte mari până la 180 de grade să ajungă la sol. Prin scurtarea la verde, ce facem noi? Îi modificăm configurația. Haideți să vorbim de lăstarul ăsta. Nu este foarte lung, dar vorbim pe el. Sau uitați aici altul care e destul de lung. Uitați, ăsta de aici. A pornit undeva de aici, da? De aici. Vedeți? Deci are acum 1 metru, 1 metru și ceva. Bun. Dacă lăsăm acest lăstar pentru anul următor, când va deveni o ramură, bineînțeles, el va genera undeva de la jumătate de aici, încoace, va genera acești lăstari de producție, care să facă fructe. Iar partea bazală se va degarnizi, se va îndepărta rodul de cine? De pom. Se va îndepărta de pom. Și atunci ce facem? Îi facem o scurtare la sfârșitul lunii iulie, da? Aproape de august. Facem o scurtare de undeva la 30 de cm sau o treime din lăstarul respectiv, să rămână 70, da? Facem o scurtare. Acum pomul ce face? Vine și reconfigurează acest lăstar. Și caută să implementeze muguri de producție pe zona rămasă, tot în partea superioară. Dar totodată, fiind în vară, el va genera lăstare în creștere, adică anticipat. Acești muguri care au rămas sub această intervenție vor porni în alungire. Ceea ce înseamnă că primii 2-3 muguri se vor alungi și vor forma anticipați. Foarte bine, înseamnă că sub acești anticipați vom avea muguri de producție. Și ca să venim cu rodul și mai jos, în septembrie, când suntem siguri că acest lăstar nu va mai forma anticipați, mai facem încă o scurtare și să rămânem undeva de aici, da? Să dăm la o parte frunza asta. Facem o scurtare de aici undeva la 50 de centimetri să rămână tot acest lăstar, da? Și cu siguranță acum la un lăstar care va deveni o ramură de rod, vom avea fructificare pe zona asta de 40 de centimetri, iar la bază va rămâne doar 10-15 cm de garnisit. În felul acesta, noi am adus rodul aproape de pom și formăm un pom educat. Luăm și lăstarul ăsta, vedeți? Ia uitați ce înălțime are aici. Are peste 1 metru, 1,20 m, da? Ce facem la sfârșitul lunii iulie? Noi suntem acum la început, dar vorbim ca să știm anticipat. Scurtăm o treime din lăstar. Vedeți? Rămâne undeva la 70 de centimetri
Iar în septembrie lăsăm undeva la 50 maxim, 40-50. Pe aici scurtăm, 40-50. Asta înseamnă că nu va avea nici lăstare anticipație aici, pentru că i-am dat jos în septembrie, iar pe zona asta vom avea măciurii pe toată lungimea până aproape de bază, unde va rămâne doar 10-15 cm de garnisit. Atât. Restul vom avea elemente măciurii sănătoase, cu gutui sănătoase. Deci vom avea măciurii groase care vor face fructe. Măciurile care sunt subțiri, sunt formate pe vârful lăstarilor. Acele măciurii vor genera flori firave, flori slabe, care ce fac în final? Vor simula de fapt o floare, o gutuie pe care o va avorta și după care acel lăstar în urma avortării se va oferi și va muri, frunzele se îngălbenesc, se usucă exact ca la monilioză. Așa arată un pom educat, vedeți dumneavoastră? Bine structurat, nu e foarte înalt, cu gutui pe toată suprafața lui, de la bază pornind așa, în continuare de la nivelul de mijloc, gutui aici mai sus, gutui până în partea superioară și cu lăstare în creștere, care undeva, lăstare majoritatea lor, au undeva 35 de centimetri. Asta este bine. În cazul acestui pom, să nu uit să vă spun, tăierea în verde nu se face decât la lăstari care depășesc aceste lungimi. Aceste lăstari nu se umblă la ei decât în primăvară, da? Sau în toamnă, mai bine zis, în toamnă, tot în septembrie, când lăstarul nu mai e lăstar, venim să scoatem undeva 10 cm din el de aici, scoatem ca partea de vârf să dispară, pentru că aici nu avem muguri de producție foarte buni. Aceștia fac niște măciurii fie slabe, fie fac muguri vegetativi. Și atunci eliminăm partea de sus, da? Și lăsăm partea constructivă, care cu siguranță va genera măciurii bune. Și toată iarna, partea rămasă, deci cum am ascultat-o noi așa, toată iarna va lucra la diferențierea acestor muguri de producție. Dar haideți să vă arăt până nu încheie această filmare cum arată un pom needucat, un pom rebel și care sunt consecințele lui. Iată, aici avem un pom, un gutui, da? Care n-a fost îngrijit niciodată, a fost și umbrit, fie de caisul ăsta de aici, fie că a mai avut un vișin crescut tot așa, crescut din voința naturii. Și uitați cât a crescut, cât de lung s-a făcut, ce ramuri lungi. Uitați aici o ramură anuală care are undeva la 2,5 metri. Da? A crescut și acum în vârf face altă lăstare de prelungire, așa cum am vorbit, iar în partea asta mai înapoi, la jumătate ei, formează, a încercat să formeze măciurii, vedeți dumneavoastră, măciurii subțiri, care de fapt nu au putere să fructifice. Vedeți ce măciurii au făcut aici? Foarte, foarte firave. Foarte firave. Deci au dat florile jos și atât. Avem și fructe. Ia uitați, aici sunt fructele în partea superioară, tocmai sus aici. Acum la lungimea asta care o vedeți dumneavoastră aici, sub greutatea acestor fructe și a celor din vârf de acolo, această ramură principală, să-i spunem așa, se va lăsa până la nivelul solului. Mai mult de atât, tratamente acolo nu va ajunge niciodată, că eu nu vin cu atomizolul să mă chinui tocmai pe sus pe acolo. Vin cu tractorul și atât. Deci acolo nu va ajunge, acolo vor face viermi. Și pomul ăsta, în final, va sfârși foarte urât pentru că se va umple și de bori, face să usuce de sus în jos, nu vom avea nici fructe și așa arată consecințele unui pom needucat. Astea sunt consecințele. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. Sper că am atins punctele principale pe care am urmărit să vi le spun. La revedere și succes pe toată linia!